Autoritățile din două țări caută o panteră neagră care ar fi evadat de pe o proprietate din Bulgaria, iar acum ar fi ajuns la Giurgiu. Cel puțin așa susține un vânător. Omul a sunat la 112 și a povestit că a văzut pe malul Dunării urmele felinei de mari dimensiuni. Mai multe echipaje de jandarmi români patrulează acum în zonă, iar oamenii sunt sfătuiți să se pună la adăpost dacă o văd și să ceară ajutor. Bulgarii caută o panteră de 10 zile. Duminică la prânz, un vânător aflat pe malul românesc al Dunării i-ar fi văzut urmele. Pentru că în zonă nu era semnal, bărbatul a sunat la 112 abia după 3 ore. Urmele sălbăticiunii au fost sărite în apropierea comunei Prundu din județul Giurgiu, într-o zonă împădurită, greu accesibilă. Polițiștii care au sosit la fața locului le-au cercetat și și-au dat seama că acestea au o dimensiune cuprinsă între 7 și 9 cm, însă nu au mai găsit animalul. Tot ieri, felina ar fi fost văzută chiar în orașul Giurgiu, la 40 de kilometri distanță de locul semnalat de vânător. Al doilea apel la 112 a fost înregistrat duminică spre luni la ora 3 dimineața. Atunci un tânăr de 21 de ani a anunțat prezența unui animal sălbatic în cartierul Istru din județul Giurgiu, ce semăna cu o panteră neagră. Jandarmii au fost chemați la fața locului și au rămas în zonă până la ora 9 dimineața, dar nu au mai găsit sălbăticiunea. Autoritățile de la sud de Dunăre au interzis inițial accesul pe platoul Șumen, unde a fost văzută pentru prima dată pantera. Restricțiile au fost ridicate când felina ar fi fost zărită în Razgrad. Recomandăm cetățenilor ca în asemenea situații să semnaleze prin apel unic la 112, să nu intervină pentru a nu-și pune viața în pericol și să respecte indicațiile forțelor de ordine. Copiii noaptea de la muncă mai intră pe scară, nu poți să știi. E animal sălbatic. Ți-e frică de câini, dar de... Anchetatorii bulgari încearcă să afle de unde provine animalul sălbatic, creșterea lui în captivitate fiind interzisă. Potrivit presei bulgare, suspect a fost patronul unei fabrici de ascensoare din Șumen, dar au fost verificați și 2 fermieri din zonă, cunoscuți ca iubitori de animale exotice. Subiectul este intens dezbătut și pe rețelele de socializare. Mulți fac haz de situație și postează poze trucate. Într-una dintre ele, pantera ar fi ajuns și la un salon de manicură. Dincolo de glume, o panteră neagră în libertate poate să fie extrem de periculoasă și, ca orice leopard, este extrem de agilă. E un animal imprevizibil, periculos, clar că trebuie să păstrezi distanța și să nu faci mișcări bruște și ca la orice prădător. Este poate chiar și mai periculos decât un mus. Potrivit experților, pantera este un ucigaș înnăscut. La maturitate poate să atingă și 90 de kilograme.